Iar acum deschideți porțile, să cânti muzica, largiți casa, lungiți masa, scoateți carele de fân și butoaiele cu vin, vaci din cele mai laptoase și domnișoara ce frumoasă. Noi am v-am spus la ce am venit. Da, dar domnișoara s-a dus aici, vigea la buriță. Apa vine odată, dar buriță până... Deci mi-ar s-o contați, băi. Dar ce buriță? Pupti? Pupti, zbârcioși. Dar nu eu la colectare, de ce? Nu mai nu la amina, băi, gata. Pupti e numai mirli e. Amu, ce faci, măi? Dacă nu ne turnăm înapoi. Adică noi, dar mielitor am la mea voastră, am venit. Căci dumneavoastră, cinstiți părinți, cred că prea bine știți cum nu s-a mai întâmplat în lumea asta fii așa mari și frumoși să crească și în fața părinților și înaintea lui Dumnezeu Sfântul să nu greșească. Căci numai Dumnezeu este cel negreșit care în lume toate le-a rânduit. De aceea vă roagă să faceți bine, să iertați și să-i binecuvântați. Dumnezeu și binecuvântarea asupra. Că cei din somn dulce v-au trezit, pieptul vi l-au sub și dumneavoastră supărați v-a scăpat, poate și ați blestemat. Dar știți că blestemul părinților risipesc casele fiilor, iar iertarea și binecuvântarea părinților le întăresc temeliile. De aceea vă roagă datoria să nu uitați și faceți bine, să iertați și să-i binecuvântați. Ca să ajungă fericiți de acum de la lor tinerețe până în adânci bătrânețe. Și mici credeți că mi s-ar cădea pentru toată balmujeala mea. De la cinstita mireasă, o brasma frumoasă, iar de la soacra cea mare, o sticluță cu geaba tare. Apă minerală. Dacă nu mă știa, și pe la gură și de vin. Sărătați mâna, părinții. Dacă și nu e asta, nu e asta. De asta găsești cu multe de...